Popa a trecut pragul competiției. Oare ce sfaturi le-a dat concurenților? Ce ați mai făcut? Cum a fost? Aveți puțin, bă, frate, de 10 zile, nu mi se crede. Deci, efectiv, voi sunteți de 355 de zile aici? Da. Cum vă mai eliminați? Că Noi între noi și un singur băiat e protejat. Dacă nu place. Mamă, ce urât că sunteți puțin și bune că v-ați împrietenit. Vă vine aiurea să vă votați. Și la voi nu a fost tot așa atunci? Ba da, și la noi era tot așa. Da, dar știi care era faza la noi? Asta am apreciat eu de la începutul până la sfârșitul proiectului, nu neapărat. Nu era premiu, John. Că e bine la voi aici, marele premiu. Ce știu acum? De unde știi tu asta? Dar nu poți să compari 3 săptămâni cu... Da, corect, nu, bine. Singurul lucru care erai sigur aici și dacă ajungi să cunoști o persoană și să mergi mai departe în viață, restul, totul e încet. Și faptul că ați adunat un capital de imagine și tot vă va ajuta. Înțelegi? Pentru că altfel e, mă, când te cunoaște omul, altfel e, crede-mă, făcut bun. Și o din aia de limonadă, dacă vrei să o faci, vinde mai bine. Că vine omul, tu ești ăla, da, mai și o limonadă, hai, mai stăm la o vorbă. Mai e și experiența de viață, fraților, a stat aici un an de zile, puteți să faceți cam orice vreți voi după aia. Dacă ați trebuit să stați aici un an, cam așa se treabă. Mi-am propus să zbor, nu știu dacă mi-e. Încearcă, măcar, ești nebun. Pe el știu de la televizor, dar nu mai știu, l-am văzut implicat în ceva, cred. Campanie electorală. N-a făcut ceva pe aici, pe în casă? Îmi amintesc că parcă l-am văzut cu o faptă când l-am văzut atunci, știi? Liliana? Nu mai știu, nu mai amintesc și nu vreau să vă râs răstit. A, din față, dacă ai văzut. Cum, mă, ce-ai făcut, mă? Lavinio, ce mașină ai câștigat? Cu mâna pe mașină. 74 de ore cu mâna pe mașină fără să doarmă. 74 de ore fără să dormi, John, cu mâna pe mașină? E ceva, nu? Bă, n-am să te min, stăteam și eu cu tine. Vezi că eram un competitor pe cinste. Bă, bune. Dar știi ce m-a... Când e de premii, nu dorm nici azi. Eu m-am antrenat în timp ce țineam mâna pe Mamă, și mașină. și cum ai? În picioare sau te mai și așezai? În picioare. N-aveai voie să ridici palma de pe... Și, da, aveai voie să te sprijini de mașină? Nu? Bă, John, cred că ți-au încleștat picioarele după aia. Nu. Nu? Că am Nu, făcut la sport băieți. în timp ce stăteam cu mâna pe mașină. Da, mă, dar te crezi și eu 12-13 mii, așa ca popa le-ai luat. Aici totuși nu cred că e o relație ca în viața de zi cu zi, pentru că 3 luni aici cred că sunt cam echivalentul unui an afară, știi? Că ești permanent. Și atunci, într-un fel, e bine că vă dați seama unul de altul și știți dacă e cazul de... Că mă gândeam dacă nu e oarecum rapidă treaba cu căsătoria, Deci John, faci și adică... pariu cu viața.